Am zis da? Da? Condoleanțe. Ți-ai dat viața pentru ea, prost. Dacă într-o zi ai plecat de acasă și nu te-ai mai întors, Nici măta aia oarbă nu o să te mai recunoască. Printre deținuții care și-au pierdut viața se află și Adrian Anuței, cunoscut pentru joc. dacă într-o zi ți-ai dorit atât de mult să îmbrățișezi un suflet drag, Vreau să vă zic ceva. dar n-ai putut să o faci decât în vis, Vlad nu a fost și nu a existat niciodată. Eu sunt Adrian. atunci ai ști cum e să-ți fie mai greu să te desparți cu fiecare îmbrățișare. Dacă ai iubit vreodată ceva ce te-a distrus, dacă ai iubit vreodată atât de mult, atunci știi că e de ajuns o simplă atingere, Știam că ai să te întorci. ca fantomele trecutului să prindă iarăși viață. Tata? Matei e copilul lui Adrian. E singura urmă care a mai rămas după Adrian pe pământul ăsta. Și vreau să știu ce ai de gând să faci cu el. Matei, Cine e Adrian? Am înțeles. Putem să mergem acum. Oricum toată lumea mă minte. Cât am dormit? Vreo 3 ore. Și Michi, unde e? În dormitor. Doarme și ea în sfârșit. N-a reușit să închidă un ochi de când a murit Tibor. Uite ce e. Beați cafeaua și vezi de drum. Nu vreau să te găsească aici când se trezește, că mai rău o zăpăcești de cap. Eu? Eu o zăpăcesc de cap? Dar cine a scos-o din cadă după 17 ore? Era vânătă de la cât a stat în apă. Și oricum n-am unde să mă duc, așa că nu te mai agita atât. Cum n-ai unde să te duci? Du-te pe hogeagul tău, că doar nu o să stai pe capul fetii. Și așa e în doliu. Las-o. Nu pot să mă duc la mine acasă. E... De ce? S-au întâmplat lucruri acolo, nu e... Mă, voi ați nebunit cu toții. Michi zice că nu poate să rămână aici să doarmă, că vrea să meargă să doarmă în gară, că aici are prea multe amintiri. Tu că n-ai unde să te duci. Face schimb de locuințe și stați fiecare în amintirea ăluilalt. Nu glumesc. Beați cafeaua și vezi de drum. Du-te la Tibor, du-te unde îi vedea cu ochii, dar lasă o îndurere ei pe fata asta. La Tibi, în niciun caz. Acolo e și mai și...
Uite, mami, ce o să fie camera ta. Matei! Matei! De ce nu răspunzi când te strig? A răspuns, dar nu mai ai auzit tu că urlai. Normal că urlam. M-ai speriat. Mami, ce-i cu tine? Ești supărat? Ești trist că am plecat de la Nea Petre și de la tanti Maria? Vrei să vorbim sau doar să facem conversație? Matei, de ce vorbești așa cu mine? Mami, vorbește cu mine. Vrei să vorbim? Spune-mi cine este Adrian și ce legătură am eu cu el. Care e Adrian? Ok, mă duc să dorm. Și aș prefera să nu fiu deranjat. Dar și eu aș prefera să... Te ascult. N-am știut că sunt sclav pe plantație. Și că nu pot să plec în vacanță cu fiul meu dacă vreau. Cred că e nevoie să-ți reamintesc că dacă nu te scoteam de acolo, cea mai lungă vacanța ta ar fi fost o jumătate de oră în curtea închisorii. Da, ai scos, mulțumesc. Și acum eu... Care e statutul meu? Am schimbat închisoarea cu alta mai mare? Am schimbat gardienii de acolo cu tine? Hai. Dacă vrei schimbare, hai să schimbăm puțin ambianța. Mai știi ceva de Iulia? Care e Iulia? Iulia mea de la bar? Aha. Nu mai știu nimic din ziua aia cu necazul. A dus-o la tasul, cred. Și n-a mai dat niciun semn, nimic? Am înțeles că v-ați împrietenit un pic. Nu se există prietenie între bogat și sărac. Nu spune că n-ai aflat până la 40 de ani cât ai. Dar de ce mă întreb de ea? Ești pe mână cu Iordache ăla? Iordache l-a omorât pe Tibor. Ce crezi tu, Neva? Că sunt pe mână cu Iordache? Să recapitulăm. Ai vândut o casă foarte valoroasă pe un preț de nimic. 1. 2. Ți-ai luat o identitate falsă împreună cu copilul tău. 3. Ai vrut să fugi fără să spui nimic. Și nici măcar n-ai avut inteligența să ascunzi asta. Ceea ce înseamnă, orică vrei să mă sfidezi, orică te faci pe tine de frică și încerci să mă tragi într-un fel. Greșesc? Da. Vreau... Nu mi-e clar. Ce? Eu, dacă vreau să plec, pur și simplu, nu pot? Nu, nu poți. Dărgios, te-am scos de acolo din pușcărie ca să-mi ții locul aici, în România. Să faci ceea ce nu puteam să fac, să fiu un fel de paravan. Și eu cred că am fost suficient de generos pentru asta. Sigur că nu mă așteptam la recunoștință, pentru că știu cine ești. Te cunosc. Ți-ai băgat cel mai bun prieten în închisoare, i-ai luat logodnica și copilul. Dar măcar mă așteptam să respecti înțelegerea. Înțelegerea noastră prevedea faptul că Matei o să fie în siguranță. Și eu n-am încredere. Adică mi se pare dubios. Ce căuta Eliza aici?
Ștefane, înțelegerile mele cu alții sunt înțelegerile mele cu alții. Înțelegerea mea cu tine e înțelegerea mea cu tine. Casa asta pe care am reușit să o răscumpăr, ai vândut-o pe 2 lei și ți-ai însușit banii. Poftim banii, uite. 670.000. Ia-i! Ia, domnule, mizeria Ăștia asta din toți. bucătărie. Din bucătărie. N-am acte pe ei. Dacă vrei, poți să-ți trimiți bodyguards la cocalarul ăla și îl dai afară. Sau îi dai bani înapoi. Sau nu-i da, nici nu mă interesează. Drăgoiul ăla e terminat. Nu mai are cum să-ți țină spatele. Și tu o să te tirezi. Și atunci eu rămân aici ca fraierul cu toate alea semnate acolo. Și cine intră la pușcărie? Eu! Și atunci ce-ți pasă dacă mă tirez și eu? Crezi că vreau vila? Crezi că vreau cazinou? Nu vreau asta. Vreau și eu să petrec o viață normală alături de copilul meu. Asta vreau și eu. O viață normală, lângă copilul meu. Nu e copilul tău. Domnule Dragomir, ești direct responsabil pentru viața pe care ai ales-o. Dar dacă mai ai idei din astea, e foarte important să te consulți cu mine. Pentru că dacă nu te consulți, ai să-ți vezi copilul abia pe lumea alaltă. Mă crezi? Sunt convins că mă crezi. Ce zici? Facem un biftec bun? Hai, acum dacă am lămurit și asta... Te pricepi? Ai prins drag de ea. Mi se pare că e într-un mare pericol, atâta tot. Și nu vrem să mai moară cineva, nu? Uite că mie nu mi se pare într-un mare pericol. Tasu are gardul la vila de 5 metri. Ea nu te mai frichini tu atâta de grijă ei. Dacă vrea să-i facă rău... Băi, Leo, băi. Tu crezi că eu stau de povești? În puterea nopții cu tine la cafea, ca să-mi vinzi minciuni? Eu te-am întrebat un lucru simplu. Ai prins drag de fata asta sau nu? Da, mi-e dragă. Și ce mi-e drag mie moare, că așa sunt eu. Ce mi-e drag moare. Ei se spui că e o vorbă prăpăstioasă, dar crede Manelo. Dacă îi se întâmplă ceva rău fetei ălia și moare, îmi pun pistolul în gură și trag. De ce să te împuști în gură? Ai zis că bagi pistolul în gură și că te împuști. Zicea că dacă moare Iulia, aia mică de la Bardo, păzeai tu. Păi, ea e acasă la taică-su. Nu prea pătrunde nimeni acolo. Dar de când te freacă pe tine grija de fiica inginerului? A prins drag de ea. Nelo, ești discreția pe 2 picioare, mersi mult. Păi ce? Mi-ai zis să nu zic? Nu mi-ai zis. De unde să știu eu că eu sunt cea mai bună prietena ta? Dacă mi-ai zis mie, am crezut că ai zis tuturor. Mie mi se pare că e în pericol. Cu toți bodyguards lui Tasu. Nu e treaba mea. Și eu zic la fel. Nu muri acum de grija bogătanilor. Măi, ce naiba aveți? Până acum nu mai știam cum să o salvăm și deodată gata, ne doare la bașchi dacă moare. Zi-mi dacă știi ceva. Unde au dus-o? Acasă nu e. Dar de unde știi? Nu spune că ai fost atât de tâmpit și te-ai dus acasă la inginer. Bineînțeles că am fost și nu e acolo. Zi-mi dacă știi unde au dus-o. Afară din țară n-a scos-o inginerul, că e mult prea riscant pentru el. Ce ar trebui să fie pe aici, pe undeva, prin zonă. Dar unde? Habar n-am.
Că Vlad n-a vorbit niciodată cu mine de lucrurile astea. Astea intră în fișa de post a lui Tibor. Intrau, adică. Și oricum se fereau chiar și de el. Nu știu, că Vlad nu mi-a spus niciodată și rămâneam singură cu Tibor, nu vorbeam din astea că... Vorbeam înainte ale noastre. Dar tu? Cât o mai ars pe aici? Te duci și tu acasă la tine? Eliza, te-ai gândit vreodată oare cum ar fi să te mai vezi o dată cu Adrian? L-aș băga în masa, asta zice. Vorbesc cu fantome, ceva. Eliza, mereu... Fără Eliza. Mi-ai spus odată că privirea mea ți-aduce aminte de Adrian. Deci am senzația că te cunosc din totdeauna, deși mi ești practic străin. Simt de ce vreau să fiu cu tine tot timpul. Deși știu foarte bine că toată lumea din jurul meu o să sufere. Simt ceva. Asta este pentru că pentru că ochii nu mint. Mi-am amintit de Adrian. Deși nu cred că există doi oameni mai diferiți pe lumea asta decât tine și el. Te iubesc. V-am mai cunoscut undeva? Ai avut dreptate. Eu sunt Adrian. Matei este fiul meu. Iar eu sunt Adrian. Așa că lasă-mă să am grijă. Să am grijă de voi. Vlad? Asta? Da, Vlad. Așa mă că ești tu, mă, Ștefane. Să vrei să fugi fără să te răzbuni pe băiatul ăsta care ți-a făcut atât de mult rău? Ce dracu, mă, Ștefane. O să stai aici o vreme, în vechiul birou al lui Leo. Vreau să te știu aproape. Ce să facem? A trebuit să te răstângi puțin dacă nu ți-a plăcut la vila. Și dacă nu-ți place nici aici, îți promit că te trimit într-un loc și mai strâmt. Vrem de fac? Hm? Sau vrei brat simplu? Hm?
Vrei? Te servesc? Alo? Da. Eu sunt, da, Eliza Dragomir. Vă ascult. Da, e tatăl meu. Da, s-a întâmplat ceva? Poftim? Dar n-avea cum să fie tata. Nu, pentru că el nu e în București. Nu e... Am înțeles, dar nu era aici, era plecat. Poate că cineva i-a furat actele și... Am înțeles. Vin mâine. Nu mai pot să vorbesc acum. Mami. Hai, îmbracă-te. Trebuie să plecăm.
Adică... Când ies să-i urmărești mașina peste tot. Și mă ții la curent, da? Bună ziua! Bună ziua! Sunt procurorul Petre Toteanu și mă ocup de cazul lui Constantin Stamate. Eliza Dragomir. Îmi pare rău pentru pierderea dumneavoastră. Condoleanțe. Procedura cere să faceți o identificare, fiind singura rudă existentă de gradul 1. Perfect. Haideți, vă conduc. M-ați chemat. Îmi pare rău, nu-mi place să dau vești din astea, dar poate că știi. A murit socrul tu. Care socru? Titi? A murit nea Titi? Se pare că n-am murit singur. L-a ajutat cineva. Ai să-mi spui ceva? Ai să-mi spui ceva? Ce? De exemplu, că ai făcut tu felul? Pentru că dacă e așa, aș vrea să știu și eu. Ștefane, nu am nevoie de complicații cu poliția. Nu l-am omorât eu. Nu sunt în stare să omor pe nimeni. Nici măcar pe Titi. Ia uite, da. A murit Titi. Te bucuri? Barbu, află ce face Eliza la morgă. E aici de 20 de minute. Aștept să-mi suni. Identificarea? Da, practic trebuie să priviți victima și să spuneți dacă e tatăl dumneavoastră. Trebuie să vă previn că starea de descompunere a cadavrului e destul de avansată. Trebuie să confirm dacă e el. Deci nu știți sigur dacă e el. Abțineți-vă de la condoleanțe, deocamdată. Vă rog să mă iertați. Pe aici. E el? Nu știu. Nu știu dacă e el. Se pare că decesul s-a petrecut de cel puțin 9 săptămâni. De aici gradul de descompunere. Regret că treceți prin așa ceva. Dar dacă vreți să ieșiți și apoi să reveniți, nu vă liniștiți puțin și după aceea... Da, mă liniștești și pe aia mă întorc, nu? Și mă uit la fața descompusă a lui taică mișuroasă de șobolani. Nu știu. Nu știu dacă e el. Din nefericire, în portofelul pe care victima l-avea asupra sa, există actele tatălui dumneavoastră. Sigur, avem și probe ADN, dar procedura ne obligă și la identificare vizuală. Știu, sunt clipe cumplite, dar
Victima a murit în condiții violente și ne-am dorit ca făptașul sau făptașii să plătească. Identificarea vizuală ar fi un prim pas. Medicul nostru legist a scris în raportul lui că victima, bărbat de aproximativ 65 de ani, avea o falangă lipsă la degetul mic de la piciorul stâng. Ne-ar ajuta dacă am ști acum. Dacă tatăl dumneavoastră... Da, Barbu, zi. Vlad, au găsit cadavrul lui Titi într-un mormânt la Belu. Mort prin strangulare. Eliza este acolo să identifice cadavrul. Adrian. Vlad, mă auzi? Da, te aud. Vrei să fac ceva? Nu acum. Vlad, mai e ceva, vreau să spun de 2 zile, dar... A fost problema cu Matei și nu pot la telefon. Despre Ivana. Nu acum, Barbu, te sun eu. De ce ți-e frică? O să ajungi la închisoare. Eu am fost deja acolo și un loc la fel de rău ca oricare altul. O să vezi și tu cum e. Tu nu existi, mă. Tu nu existi. Ești doar o proiecție a minții mele. Tu nu existi! Bine. Să zicem că nu există dacă asta te face să te simți mai bine. Dacă cadavrul lui Titi există. Eliza tocmai se uită la el. Sper că ai șters bine urmele alea de la mormânt. Le-am șters. Le-am șters. Adică era noapte, dar le-am șters. Auzi, de ce dracu vrei să mă vezi tot timpul la pământ, nu? De ce? Ce ți-am făcut eu, mă? Ce ți-am făcut eu? Medicul nostru legist a stabilit drept cauza morții o stare hipoxică a creierului survenită prin asfixiere. Cel mai probabil strangulare. Sau, mai pe românește, cineva l-a strâns de gât pe tatăl dumneavoastră. Știți cumva dacă tatăl dumneavoastră avea dușmani? Orice informație, oricât de mică, ne-ar putea fi de folos. Nu. Tatăl meu era un om foarte iubit. În ce relație erați cu tatăl dumneavoastră? Bune. Ce relații să fiu? Bune? Cum? Când l-ați văzut ultima dată pe tatăl dumneavoastră? Ultima oară ne-am văzut la înmormântarea surorii mele, Roxana. Acum 2 luni.
Îmi pare rău să aud că într-un timp atât de scurt v-ați pierdut și sora și tatăl. Și de ce nu v-ați mai văzut de atunci? Ați spus că erați în relații foarte bune. Nu știu, într-o tragedie de felul ăsta, familia, cei rămași se sprijină unul pe altul ca să treacă mai ușor peste. Nu? Tatăl meu era genul de om care avea nevoie să fie singur în astfel de momente. A plecat din București. A plecat din București. Unde a plecat din București? A plecat să-și găsească liniștea. Nu știu unde a plecat. Nu l-am întrebat. Tocmai își pierduse fiica. Și oricum, în perioada aceea eram pe calmante. Moartea surorii mele a fost un șoc pentru noi. Așa că n-am insistat să aflu unde e. Am încercat să nu clachez. Am un copil și... Și faptul că nu v-a dat un semn 2 luni de zile. Nu v-a îngrijorat? M-am gândit că și-a găsit liniște. Din păcate, a găsit un pic cam prea multă. Liniște. Poate că asta e soluția, domnule Vlad Pop. Poate că așa o să reușești să ieși din labirintul ăsta în care urpecăi de când m-ai omorât. Poate că intrarea în închisoare e ieșirea din labirint, nu? Poate că ăsta e prețul cu care trebuie să-ți răscumperi sufletul. Până la urmă, în închisoare te-ai născut. O să te întorci acasă. Taci, mă! Taci, mă! Taci! Taci! Tu nu existi! Tu nu existi! Da? Ce? Mersi, ok. Numele Adriana Nuței vă spune ceva? Adriana Nuței? Exact. Nu văd ce legătură are cu... E un prieten mai vechi. A murit într-un incendiu în închisoare. Dar nu văd legătura cu... În mormântul în care s-a găsit cadavrul tatălui dumneavoastră, s-a găsit o amprentă parțială. Se pare că acea amprentă aparține lui Adriana Nuței. Chemați o ambulanță! Bună ziua! O ambulanță la EML. Avem o persoană care are așteaptă. Vlad, ești bine? Vlad! Bă. Ce cauți aici?
Vlad, în mormântul în care l-au găsit pe Titi era amprenta ta. Amprenta lui Adriana Nuței. Amprenta ta este în sistem de la prima arestare. Este aceeași. Când s-a întâmplat? La mormântarea Roxanei. Am fost la mormântul lui Adrian și era acolo. De ce nu m-ai chemat să fac curat? Măcar pe Tibi. Probabil o parte din mine nu mai vrea să joace rolul ăsta. O parte din mine vrea să termine tot. Noi putem spune că ai rezolvat. Vlad, mai e ceva. Vreau să spun de 2 zile, dar n-am putut la telefon. Nevasta lui Drăgoi. Înainte să dispară, s-a dus la poliție și a făcut o reclamație împotriva ta și a lui Drăgoi. Împotriva lui că a bătut-o și împotriva ta că ai sequestrat-o. Băiatul care era de serviciu mi-e prieten, m-a sunat. Mi-a spus că era beată mangă, nu avea actele la ea, a spus doar că este soția lui Drăgoi. A făcut declarația și a semnat Madame Bovary. Sigur că n-a luat-o de bună, i-a rupt-o. Nu există înregistrare, nu există nimic. Numai că trebuie să o găsești. Să rezolvi. Numele tău nu mai trebuie să apară. Nu acum, Vlad. Cred că ăsta e momentul în care Eliza află că Adrian s-a întors din morți și l-a omorât pe Titi. Rămâi cu Eliza. Și tu? Mă duc la Matei. E la Delia la asociație și nu cred că e ok. Să nu-mi spui că te-a apucat dorul de mine. Care vreau să zic că, Leole, ești om de cuvânt, a? M-ai surprins. Știm? Vreau să te întreb. Ai un simț al datoriei acut, așa? Ce ți-a venit să mă omor pe... Nefericit ăla tocmai acum. Cine, mă? Ce dracu zice acolo? Pe cine m-ai omorât? Cum pe cine? Pe nea Titi. Mi-a lăsat orfan de socru. Dar să știi că treaba asta nu se mai plătește acum. Așa că poți să treci la muncă în folosul comunității. Că ai scăpat planeta de un parazit infect. Comunitate parazitea mea, du-te în măta, Ștefane, și lasă-mă. Moarte prin strangulare în cel mai sinistru decor, un mormânt vechi de mai bine de 100 de ani în cimitirul Belu. Criminaliștii au stabilit Că făptașul se pare că ar fi un deținut condamnat la închisoare pe viață pentru o altă crimă care a ținut prima pagină a ziarelor în urmă cu 13 ani. Numai că abia acum încep cu adevărat ciudățenile. Presupusul criminal Adriana Nuței a murit într-un incendiu izbucnit în penitenciar în urmă cu mai bine de 7 ani. și totuși amprentele lui substanțialiștii sunt prezente la locul crimei. Contactați de poliție, membrii familiei au refuzat să facă orice declarație, fiind momentan în stare de șoc. Cazul anunței a fost extrem de mediatizat la vremea respectivă. A fost considerat unul dintre cele mai mari jafuri din România post-decembristă. De asemenea, Eliza Dragomir, fiica decedatului Titi Stamate, a fost logodită cu Adriana Nuței, deținutul decedat presupus criminal. Până când autoritățile vor face lumină în acest caz demn de o ecranizare la Hollywood, Adriana Nuței este cu siguranță singurul criminal mort și îngropat care a reușit performanța să recidiveze Post-mortem. Ancheta este în desfășurare. Cazul a pus pe jar Procuratura și Poliția Română deopotrivă.
Ce mai face tânărul Matei? Și nu întreb pe masa, că l-ai pus în brațe. Ar trebui să stați cu ochii pe el zilele astea, dacă tot s-a întors Adrian. S-a întors mormânt sau nu înțeleg metafora? I-au găsit amprentele lângă cadavrul lui Socoto. Cum? Da. Uită-te la televizor dacă vrei să-ți vezi prietenul. E pe toate canalele. Mai hârtie. Domnule manager general, pune naibii hârtie. Făptașul se pare că ar fi un deținut condamnat la închisoare pe viață pentru o altă crimă care a ținut prima pagină a ziarelor în urmă cu 13 ani. Presupusul criminal Adrian Anuței a murit într-un incendiu izbucnit în penitenciar în urmă cu mai bine de 7 ani și totuși amprentele lui, susțin criminaliștii, sunt prezente la locul crimei. Contactați de poliție, membrii familiei au refuzat să facă orice declarație, fiind momentan în stare de șoc. Mersi mult. Da, Barbu. Șeful, o scădere masivă de glicemie, dar e în afara pericolului. Merge la spital să facă un control, atât. Am înțeles. Cum ești? Se apropie sfârșitul, Barbu. Vine nota de plată. Relațiile dintre protagoniștii acestei povești pot fi denumite legături primejdioase. Adrian Anuței, logodnicul Elizei Dragomir, fiica victimei, era legat de actualul soț al Elizei Dragomir printr-o prietenie de ani buni. Asta nu l-a împiedicat pe Ștefan Dragomir să se însoare cu logodnica prietenului condamnat la ani grei de închisoare. Și pentru că viața bate filmul, Ștefan Dragomir, la rândul lui, a fost condamnat la ani de detenție grea, dar a fost eliberat după numai câteva luni în condiții cel puțin ciudate. Surse judiciare susțin că sentința împotriva lui Adrian Anuței a fost nejustificată, probele împotriva lui bazându-se exclusiv pe declarațiile fostei iubite Eliza Stamate. Anterior condamnării, Adrian Anuței era mecanic într-un atelier auto și nu avea cazier. Acesta era descris de familie și de vecinii de pe stradă ca un băiat cu suflet de aur. Dacă Anuței nu și-ar fi încheiat pedeapsa înainte de termen prin presupusa moarte în celebrul incendiu de la penitenciarul Rahova, astăzi ar mai fi avut de ispășit 12 ani de detenție. Ce să zic, Ali? Ce să zic? Te aștept. Te aștept de ultima oară de când ai plecat din atelier. Vino. Te aștept. Te aștept.
Ce vrei? Eliza, te rog, nu închide. Înțeleg, știu că Ești supărată pe mine și înțeleg, ai motive, da? Dar recunoaște că nici tu n-ai fost vreo sfântă în ce mă privește. Dar cred că ar trebui să ne întâlnim. să vorbim despre Chestia asta. Haide. Nu știu, am creierii praștie de când am aflat. Vreau să vorbesc cu cineva, l-am sunat pe Leo, dar mi-a închis deja. Am apucat, nu știu dacă a aflat. Cred că ar trebui Să vorbim, să încercăm măcar să ne punem de acord. Să avem un fel de... Tu unde ești acum? La piciorul podului. Am venit aici. De ce? Nu știu, habar n-am, pentru că aici a început totul. Vii? Sunt pe drum. Sună și pe Leo. Poate cu tine vorbește. Prietenie pe viață. Specialitatea mea. Da, știu, nu e genul tău. Dar din fericire, Matei seamănă cu mine, nu cu tine. Hai, sictir. Da, Barbu. Nu, las-o, nu că ar mai conta. Vreau să fii aici acum. Da, șef. Eu nu mai pot să stau. Și vreau să te asiguri că Matei nu pleacă decât cu Eliza, ne-am înțeles? Am înțeles, nu o să mă mișc de acolo. Mă bazez pe tine. Da, Vlad. Du-te cu aia de aici. Dar tu știi că sexul arde mai multe calorii ca sportul, da? Nu despre calorie vorba. Dar despre ce? Despre când ridică bărbatul mâna la tine și tu îi dai una de-i zboară capul. Înțelegi? Și despre a face sex cu cine și când vrei. Nu de câte ori e unul mai forțos ca tine și are o erecție. Înțelegi? Da. Cum merge? Pe baricade la datorie. Nu sunt probleme. Bine. Dacă totul merge cum vreau să meargă, mâine, cel mai târziu, mâine ai scăpat. O las să meargă acasă. Apropo, ai deschis știrile azi? Nu? De ce? Deschide-le. Să-ți mai trecă de plictiseală. Cadavrul în stare avansată de descompunere. Actele de identitate aflate asupra victimei trimit spre Titi Stamate, personaj cu state vechi de plată în activitatea poliției române și internaționale. Criminaliștii au stabilit ca posibil autor pe Adrian Anuței, ale cărui amprente au fost găsite la fața locului. Singura problemă ar fi că Anuței a decedat cu 7 ani în urmă. Da, Eliza. Leo? Îmi pare rău, Ina, să-ți pierzi părinții, chiar dacă... Chiar dacă e vorba de Titi. Condamnați. Eliza, să știi că n-am fost eu, dacă asta vrei să întreb. Eu chiar cred că amprentele sunt ale lui Adrian. Eu și Ștefan ne vedem la piciorul podului acum. Și cred că ar fi bine să vii și tu. Cine e anunțul ăsta? Nu îl știi. A murit în închisoarea cu vreo... e fratele lui Răzvan, cu care l-ai întâlnit tu la Vlad. Deci au fost 3 frați.
Cum 3? 2. Răzvan și Adrian Anuței. De ce-mi crezi eu că sunt frați? Ascultă-mă, dacă te las un pic singură, fugi? Da, abia aștept să ajung acasă. Să mă întorc la perfecțiunea aia de soț. Te vezi cu un tip? O să uit că ai pus întrebarea asta. Ivana, ascultă-mă. Dacă mă întorc și nu te găsesc, mă bagi într-un mare rahat. Rahat din care eu o să ies și o să vin după tine. Și crede-mă, nu vrei să vezi cum fac când mă înfurii. Ba, chiar vreau să văd cum faci când te înfurii. Mă aștepți? Te aștept. Îți las numărul de telefon în caz de ceva. Te aștept! Pa! Vlad? Eu sunt. Vlad, ce bine că ai venit. Am văzut știrile și am zis să mă asigur că sunteți în regulă. Dacă atunci când eram mai mic și l-au ars pe Adrian, am avut ce să fac, acum mor cu ei de gât. Vlad, Da, Petre. bine ai venit, mă, băiatule, mă bucur să te văd. Ai auzit mizeria? M-am gândit să-i dăm o judecată pentru calomnie, ne ajuți? Da, sigur. Dar nu credeți că ar fi mai bine să-i lăsăm memoria în pace? Adică, cu toate procesele astea, e... Păi dacă ei nu-i lasă memoria în pace, eu ce să fac, să stau cu mâinile în sân? N-am putut să-l ajut cât era viu? Măcar acum, când e mort, să fiu alături de el. Eu zic să mai așteptăm puțin. Să mai treacă puțin vremea. Vlad, te rog frumos să-mi spui, sincer, tu ești de partea noastră, da sau nu? Petre? Nu. Te rog să-mi spui, tu chiar crezi că băiatul meu din mormânt a putut să-l omoare pe cu scrutiti? Dacă tu crezi asta, te rog frumos să ieși acum din curtea mea și să nu mai calci aici niciodată. Ai înțeles? Niciodată. Mulțumesc că ai venit. Leo? Nu știu dacă vine. Am vorbit cu el la telefon, dar nu mi-a zis nimic. Nu știu dacă vine. Schizoidă povestea asta, nu? Ce zici? E o demență. Am gândit că ar trebui să ne întâlnim, să vorbim. Hai că ne-am întors de unde am început. Vlad n-a spus că nu ne ajută. E așa, Vlad? Exact. Acuzațiile astea sunt absurde, adică n-au cum să stea în picioare. Păi da. O să pice imediat, n-ai ce să... Vezi, Mario? Vezi că și Vlad îmi dă dreptate? Și vorba aia, el e băiat umblat prin străinătăți, știe ce spune, cunoaște. Încep știrile, mă duc să văd ce mai zic ăștia. Hai că vin și eu.
Merg cu tine să închid poarta. Spune-mi că nu l-ai omorât tu pe Titi. Spune-mi că nu l-ai omorât tu, copile. Spune-mi. M-am gândit. Mă tot gândesc. Și nu văd decât o singură soluție. Adică mă gândesc de 2 ore numai la asta. E singura variantă posibilă. Și când ne-a Titi, am scenat tot rahatul ăsta. Ca să ce? Ca să nu știu. Ce ar fi avut el de câștigat? Titi? Nimic, de-al dracu. Adică Titi a intrat într-un mormânt la Belu, nu departe de Roxanei, a plantat niște amprente de ale lui Adi pe acolo și după aia s-a strâns singur de gât. Ok, e absurd. Poate cineva a accesat baza de date a poliției și a înlocuit amprentele lui Adi, nu? Și... Nu știu, zi tu ce e. E Adi. S-a întors și ne ia pe fiecare la rând. Băi, termină cu povestea asta cu strigoi. E Adi, măi, Ștefane, măi. Îl simt, îl miros, se apropie. L-a luat pe Titi că era cel mai putred dintre noi, dar... Suntem pe listă, stați liniștiți. O scăpăm. Am vrut să ne întâlnim ca să vorbim serios, ca să stabilim ce o să zicem, pentru că o să fie o investigație. Și tu ești fisa și ești și fosta logodnică a lui Adi care a și murit. Sigur o să te iași la întrebări. Și după ce trec de tine, o să ajungă la mine. Și situația mea e fragilă. Acum, nu vreau să zic că din cauza cui, că nu vreau să intru în vreo anchetă. Dar mă dă poliția la chef. Nici tu nu stai pe roze. Te urmăresc ăștia pentru accident, nu? E fiica răposatului. Și ai mai fost și șeful lui Adriana Nuței, nu? Spune-mi. Abia acum ai murit, Adrian. Du-te și să nu mai vii niciodată. Mama? Niciodată.
Paștele măsii a reușit dobitocul ăla de Titi să ne bage în rahatul ăsta și din mormânt? Taică, nu, cretinule! Taică mi și-a murit ca un câine pe marginea drumului, Am murit cum a meritat! Botule! Ia o pastă de pe mine! Mi-ai distrus viața. Ce proști suntem, mă, Ștefane, și tu și Liza și eu și răposatul Titi. Adi n-a murit. A folosit incendiul ăla ca să iasă din închisoare. Și acum vine după noi. Cât de proști am putut fi. Da, Adi nu știa de tata. Și nu știa că el are legătură cu... Dacă ar fi venit după cineva, ar fi venit după noi. Și eu. Eu aș fi fost prima pe listă. Corect. Adi a murit. Dumnezeu să-l odihnească. Tocmai de-aia. Tocmai de-aia l-a luat pe Titi. Tocmai de-aia a lăsat amprentele acolo. Dedicație pentru noi. Ca să se întâmple exact ce se întâmplă acum. Să nu știm, să ne fie frică, să nebunim. Exact stările prin care a trecut el când l-am băgat noi la închisoare. Exact stările prin care am trecut eu când m-ați băgat voi în închisoare. Adevărul e că acolo numai la asta mă gândeam. Cum să fac să vă belesc pe voi doi? Și pe prietenul Vlad. Că veni vorba. Să avea niște pile pe la poliție, nu? Nu-l întrebați și pe el? Poate le întrebați, știe ceva, că nu s-a dat la presă. Acum sunteți prieteni. Te rog, eu nu băga și pe Vlad în toată mizeria asta. Așa e. Oricum n-am încredere în jigodie. Știi că ei se întâlnesc acum sub pod, nu? Se va întâmpla exact ca prima oară. Tu nu existi. Tu ești doar o proiecție a minții mele. Nu. Tu nu existi. Dacă ai exista, ai avea dracului propriile tale amprente și nu le-ai murdărit pe ale mele. Spune-mi că nu le-ai omorât pe Titi, Adrian. Nici măcar n-ai avut bunul simț să spui că nu eu l-am omorât, ci tu. Taci! Eu cred că e un scenariu. Nu știu a cui. Poate e Cezar. Poate e Iordache. Habar n-am. Dar dacă e cum zici tu, ar trebui să avem un plan. Ar trebui să îl scoatem din ascunzătoare. Ar trebui... Auzi, știi ce? Băi, vreau să știu unde o să vă vedeți peste 10 ani. Ar trebui să-i atacăm familia. Să facem ce? Nu știu, îl sperăm pe tata Petre, îi rupem o mână sau o răpim pe tanti Maria. Trebuie să facem ceva, altminteri n-avem nicio șansă. Peste 10 ani mă văd... Aici mă simțeam cel mai în siguranță, în tinerețe. Ha? Întotdeauna să termin ce ai început.
Deci după tot ce am făcut, asta e propunerea ta? Dacă noi trei ne călugărim brusc, crezi că ne iartă? Ți-ai dat viața pentru ea, prostul. Ia bolovanul ăla de acolo, puneți-l de gât și sari în apă ca să vezi, frate, ce e aia căsnicie. Ivana? Ivana? Ai grijă de... să nu puște pe cineva în seara asta. Sunt Tibor. Nu pot să vorbesc acum. Las un mesaj. De ce nu răspunzi, Tibi? De ce nu răspunzi? Ai murit degeaba. Degeaba. Nimic nu e cum trebuie să fie, nimic. Hai. Ne vedem acolo. Sar. Sar că te prind. Nici măcar să nu te gândești. Ivana? Nu pleci niciunde fără mine. Pleacă de aici, Michi. Ivana? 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 Deschide ochii. Ivana? N-au cum să facă legătura dintre tine și Adriana Nuței. Ba, au cum. Nu mai e nicio cale de scăpare. S-au închis toate drumurile. Am mai băgat o fisă și am jucat-o mai prost ca prima dată. Și ce urmează, nu vreau să mă gândesc la asta. Vlad? Eu am rău de înălțime. Până și ia-mă de aici, că nu mai pot să mă mișc. Ce să faci asta?
Ivana! Vlad! Nu mai pot să stau aici. Mi s-au muiat picioarele. Vlad! Ivana? Mă auzi? Sunt aici. Sunt aici. E fix acolo o să mă duc. Fix acolo o să mă duc și mergi și tu cu mine. Dar nu ne grăbim un pito ce ești. Mai avem lucruri de făcut aici. Ok. E o soluție eficientă. E bine să știm că o avem la îndemână. Da. Hai să nu apelăm la ea până când nu am încercat toate celelalte variante. Bine? Să ești un om bun. Căruia i s-a făcut foarte mult rău. Dar tu ești bun. M-ai înțeles? Nu mai sunt de mult un om bun, Vicky. Ba da, ești. Tu n-ai făcut niciodată rău doar de dragul răului. Tu ai vrut să pedepsești rău. Și ne aflăm în căcatul ăsta. Pentru că tu nu ai putut și nu ai avut inimă să tai rău de la rădăcină. Adi, uite-te la mine. Nu ne ridicăm de la masă până nu am jucat și ultima carte. Tu m-ai învățat asta. Sunt cu tine. Eu sunt aici. Orice ar fi. Și după aia, dacă nu ne iese, abia atunci ne aruncăm. Că nici de pe mine nu prea sare cămașa de entuziasmul vieții. Toată această vâlvă creată în jurul cazului și zvonistica aferentă nu ajută deloc la rezolvarea cazului. Aș spune dimpotrivă. Înțeleg rolul presei în cazurile privind politicieni sau persoane cu notorietate, dar aici avem o crimă obișnuită și vom acționa ca în oricare alt dosar, din multele dosare care nu v-au interesat până acum. Prin urmare, vă anunț că am dispus deja primele măsuri. În cursul zilei de azi se va efectua deshumarea lui Adrian Anuței pentru prelevare de probe ADN și stabilirea identității decedatului. Dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Veți redeschide ancheta asupra incendiului petrecut la închisoarea Rahova acum 6 ani? Nu excludem posibilitatea. Credeți în fantome, domnule procuror? Da, o să chem un sobor de preot să sfințească procuratura. Văd că întrebările serioase s-au cam terminat. O zi bună vă doresc. Veți redeschide cazul Anuței din urmă cu 13 ani pentru a găsi eventuale indicii în legătură cu motivele crimei lui Adrian Anuței asupra lui Titi Stamate? Vă rog, terminați cu scenariile astea SF. Criminalul nu a fost stabilit, v-am spus. Terminați cu isteria asta zvonistică. De altfel, în proximitatea cadavrului au fost găsite și alte amprente. Nu numai cele ale lui Adrian Anuței.
câte zile avem expertiza ADN? A murit în incendiu, e mai complicat. Nenorocitule, bă! Ia mâna de pe băiatul meu! Băi, vă tai ca pe butuci, vă tai! Ia uite, vreau să văd care te mai apropii de copilul meu! Domnule Anuței, vă înțeleg durerea. Băiatul meu a făcut închisoare nevinovat! Acțiunea de dezhumare e perfect legală, așa că... Am băgat acolo ca să faceți din el un cetățean mai bun și mi-a dat înapoi o bucată de carne arsă! Pleacă de aici! N-ai nevoie de probleme! Eu nu mai am ce pierde, mă. Și așa am murit când mi-am îngropat băiatul. Băiatul meu! Băiatul meu! Tata, hai să mergem, te rog. Te rog, hai să mergem. Băiatul meu! Hai să mergem, hai. Cine ești? Știi ce înseamnă asta, nu? Da, știu. Hai, pregătește trupele. Te ții după el și îmi dai semn. E doar o chestiune de timp până când devin suspect în dispariția ei. Sper să am întrebări pentru câte răspunsuri dețineți dumneavoastră. Viața mea nu valorează nimic. De ce să mă răpești? Sunt 500.000 de euro aici. Șah. Eu am pe masă toate cărțile. Trebuie doar să le pun în ordine. Ai împușcat doi iepuri deodată! Și pe Titi și pe mine! Dă-mi-l pe Anuții și-ți promit că nu se va atinge nimeni de tine. Eu l-am băgat în închisoare. L-am vândut. Și uite că mi-am primit pedepsă. Toate se plătesc. Ești sigur că vrei să faci asta? Totuși, încă te iubesc. Așa că nu văd nevoit să iau în calcul varianta în care Adriana Anuței nu a murit. Știi că morții nu se întorc niciodată de la groapă. Zici? Ia intră și trage ușa după tine. Și nu o să se întoarcă nici acum. Imbecilule, dacă ai de gând să te sinucizi, du-te în pădure și trageți un glonț în cap, nu mă târâși pe mine. Ce dracu mai vrei ca să o trimis pe idiota aia înapoi, a? O femeie, în principiu, n-ar trebui atinsă nici măcar cu floare, dar nu-i te covor. Ce-i mărcele? Care e legătura ta cu Adrian? Care, Adrian? Ce o să faci? O să mă omori? Nimănui nu-i pasă de tine. Hai să putrezești ca prost în închisoare. Zic că cineva vrea să facă mișto de dumneavoastră. Greșești, inginere. Ai să-ți petreci ultimii ani din viață în închisoare. Sandra, mă, o seclatină. E timpul să dispărem pe străi. Mi se pare de tot rahatul să lăsăm pe Vlad. Scapă cine poate. Mama? Mama?